Dragi mei raci, bine ați venit la etalarea de iubire și bănuți pentru luna august. Vom face etalarea, așa cum știți, da, cu 3 seturi de cărți diferite, doar că o vom face un pic mai extinsă. Voi scoate mult mai multe cărți pentru fiecare categorie în parte. În descriere vă las minutul exact. Așa că hai să dăm drumul la treabă. Începem ca întotdeauna cu racii care au deja o relație. Să vedem ce se arată în luna august din punct de vedere amoros pentru voi. Hai să tăiem cărțile și să vedem. Îndrăgostiții, ok, galeașca și 7 de bâte. Pentru unii dintre voi, pentru că nu are cum să fie valabil pentru toată lumea, vreau să încercăm deja să facem diferența între băi, se potrivește ceva cu situația care o trăiesc eu sau nu. Pentru că am avut o doamnă foarte recalcitrantă și nesimțită pe care chiar i-am răspuns exact așa. Ești o nesimțită, da? La mesajul pe care mi l-a lăsat, nu data trecută, bine, nu pentru luna august, ci anterior, da? La bonusul din luna iulie. Așadar, hai să încercăm să facem diferența. Rezonează ceva cu tine sau nu? Dacă rezonează, fă ceva dacă vrei cu mesajele care le auzi. Dacă nu rezonează, du-te. Așa că treci mai departe. Avem situația, da, eu sunt foarte, foarte rea în privința asta, adică, băi, nu vii să te cași la mine în casă, da? Nu vii să-mi zici mie niște lucruri care... Dar ar trebui cumva așa să ai un pic de obraz, că mai ales că ești femeie și mai ales că ești probabil o femeie în vârstă. Da? Nu trebuie să te educ eu, nu trebuie să te pun eu la punct. Educă-te. Avem îndrăgostiții, caleașca și 7 de bâte. Ce vrea să ne spună asta? Pentru unii dintre voi, cei care veți rezona, ne arată faptul că sunteți, hai să spunem așa, nu știu dacă e vorba de a fi obligați. Hai să zicem, aveți obligația ca parteneri de viață, ambii parteneri, să decideți dacă vreți ca relația asta să meargă mai departe. Caleașca este o carte de acțiune. Dacă vrem să funcționeze, trebuie să facem lucruri. Nu putem pur și simplu să stăm în defensivă. Fiecare dintre noi ne apărăm părticica noastră, spațiul nostru de relație, ne apărăm părerile noastre, ni se rupe de celălalt, deci nu, aici este... Pentru că 7 de bâte este defensivă, sunt foarte atent, nu cumva să zic ceva, dacă mi se spune ceva, mă pun în defensivă, mă apăr, mă protejez, e o carte de protecție 7 de bâte, da? Așadar, aici e o chestiune de alegere. Voi ce vreți de fapt? Vreți să avanseze relația, nu știu, să fie o relație echilibrată? Pentru că caleașca ne arată 2 cai, unul alb și unul negru, care reprezintă simbolic echilibrul. Vrem ca relația să fie una echilibrată sau vrem doar să trăim așa pe protecție și apărare și ducem relația unde o fi, nu? Da? Deci cam asta este imaginea. Ce mai avem aici? Avem regina de bâte, 5 de spade, nici măcar n-am văzut cărțile și deja se vede care-i treaba aici, și asul de cupe. Deci aici este vorba despre o nouă șansă. Avem lupte de putere pentru unii dintre voi, în relația voastră nu faceți decât să vă, din ego, așa, pentru că știți că fiecare dintre noi o ținem, este părerea fiecăruia dintre noi în relația sau în dinamica relației de cuplu, este că noi avem dreptate. Dacă eu susțin că am dreptate, soțul meu susține că are dreptate, dar n-ajungem la niciun soi de negociere. Avem cartea Gemenilor. Gemeni înseamnă negociere. Da? Dacă nu ne punem de acord și toată ziua, bună ziua, ținem fiecare de părerea noastră și ne luptăm unul împotriva celuilalt, ce facem, fraților? Unde ajunge relația? Asul de cupe este imaginea relației de iubire. Am avut o relație de iubire, dar acum nu facem decât să fim foarte, da, fiecare cu dreptatea lui. Da, eu mereu am zis, în relație nu are ce să caute
ego-ul. Am zis și o să zic până o să mor. Dacă nu știm să lăsăm, să aruncăm armele, nu ne lăsăm nasul în jos, pentru că regina de bâte pe negativ este foarte egoistă, este persoana care se gândește doar la binele ei. Și acum eu nu spun doar că racii sunt așa în relația lor, aici este o chestiune de reciprocitate, ambii parteneri pot fi foarte, așa cum am zis, subiectivi, da? Și să o țină pe a lor, fiecare dintre ei, dar aici e vorba despre, ok, potențial ca relația să se pună pe picioare există, atâta timp cât aruncați armele. E o chestiune de alegere. Vreți să funcționeze sau doar stați să vă apărați de ce vă zice celălalt, da? Insist, reciproc. Nu e vorba doar despre voi. 2 de bâte. Turnul, ok, interesant. Și 4 de bâte, foarte multe bâte pentru etalarea racului. Da. Avem un 5 de bâte la capătul cărților. Din nou bâte. Deci aici, dragii mei, energia relației voastre în această lună este una de revoltă, este una de agitație, este una de protecție, așa cum am spus, pentru că 5 de bâte sunt certuri tâmpite, dar în inima italierii avem certuri cum se spune, puternice, da? Ce planuri aveți, în primul și în primul rând? Dacă atitudinea sau energia dintre cei 2 parteneri în această lună este una de vrajbă, da? Ce planuri aveți? La ce decizie puteți să ajungeți? Asta avem pe o linie a etalării. Ce-ar fi să atât de mult impuls, da? Pe care pare că există, pentru că sunt foarte multe bâte aici, foarte multe cărți de bâte, pardon. 7 de bâte, 4 de bâte, 5 de bâte pe care le-am văzut, 2 de bâte, regina de bâte. Ce-ar fi să lăsați garda jos un pic și să vă așezați la masa tratativelor și să vedeți planurile pe care vi le făcuserăți împreună acum ceva timp sau planurile pe care le aveți cu relația voastră, să le puneți pe masă și să le discutați. Dar nu cu atitudine de înfumurare, pentru că aici e cea mai mare problemă în relații. Da. Ci cu atitudine de negociere, de comunicare. Gemeni înseamnă comunicare. Hai să stăm de vorbă cu adevărat despre ce avem nevoie să stăm, da, în legătură să stăm de vorbă despre ce avem nevoie să vorbim în relația asta. Care sunt bubele noastre? Bubele noastre sunt că relația noastră nu avansează, nu se văd, hai să spunem așa, vine cuvântul creștere, dar nu creștere e cuvântul pe care îl caut. Evoluție. Nu există o evoluție în relația noastră. De ce? Pentru că, uite, cealaltă linie are aceste cărți. Pentru că fiecare dintre noi vine și distruge. Cu tot ceea ce spunem, distrugem. Nu echilibrăm. De-aia nu vedem evoluție. Dacă ne-am pune la masa tratativelor, am putea ajunge la concluzia, pentru că aici e o chestiune de alegere, poate că ar trebui să faceți o alegere în luna asta, ori să faceți să existe echilibru, nu liniște și pace, ci echilibru. Sau pur și simplu, băi, hai să nu ne mai certăm ca proștii, dacă considerăm, dacă ajungem la concluzia că nu se mai poate, terminăm relația, dar nu mai stăm să o omorâm în continuare sau nu mai stăm să ne omorâm unul pe celălalt.
E o chestiune de a vedea, turnul aduce iluminare, zice, bă, uite, asta e situația dintre voi doi. De ce să nu deschidem ochii și să vedem că nu are sens pentru că relația nu mai evoluează din cauza noastră? Este foarte complicat pentru ego-ul nostru să accepte ideea că eu sunt de vină. Bine, ego-urile ambilor mă refer, da? Aici e o chestiune de a proteja relația. Eu nu știu ce fel de relație aveți Bine, văd ce se întâmplă în relația voastră în acest moment și văd că este din cauza ego-ului. Ideea este următoarea. De ce se distruge relația în mod, pun între ghilimele, în mod voit, pentru că aici e implicat ego-ul și nu se protejează ceea ce ați avut, pentru că voi ați avut iubire? Există potențial să vă repuneți relația pe picioare, să readuceți armonia, doar că ar trebui să lăsați garda jos, exact cum am zis și aici. Aruncați armele și puneți-vă la masa negocierii fără nas pe sus, pentru că dacă ai nasul pe sus în relație, deja n-ai ce să mai cauți în relația aia, din punctul meu de vedere, da? Când cineva încearcă să dea cu biciu, în cine dai cu biciu? O altă linie, da? Orizontală. Avem această combinație. În cine dai cu biciu din ego? În cel care te iubește sau te-a iubit sau cel pe care l-ai iubit? Nu are noimă. Din punctul meu de vedere și insist, așa cum am zis și în cealaltă etalare, nu sunt psiholog, nu sunt astrolog, dar sunt o persoană care am o experiență în relație de 25 de ani, da? Facem și noi nunta de argint în toamnă. Așa că, dragii mei, aici e vorba e o chestiune de alegere. Luna august pentru racii care au o relație, voi alegeți dacă vreți să faceți ca relația să funcționeze, va trebui să lăsați garda jos, va trebui să lăsați nasul jos, va trebui să nu mai luptați împotriva celuilalt, ci să luptați pentru a recupera această relație, pentru că există potențial să o recuperați și să o repuneți pe picioare. E doar o chestiune de alegere. Planurile fiecăruia dintre voi sunt de a distruge sau sunt de a reconstrui. Aici s-a spus tot, deci nu mai am absolut nimic de spus. Poate este o lună în care o să fiți zbârliți și voi și partenerul de viață, dar insist, e doar o chestiune de alegere. Poate ar trebui să stați un pic și să vă reevaluați fiecare dintre voi comportamentul în relație. Acum puteți să spuneți, nu, că eu nu sunt așa, că el, că ea, că nu știu, celălalt e. Ok, dacă tu ești o persoană blândă, înțelegătoare, pentru că se presupune, nu, racul are de văzut cu această blândețe, cu această idee de clan, are nevoie de familie, are nevoie de iubire, da? Dar racul pe negativ este o piatră tare. Racul pe negativ nu faci nimic cu el. Tu îl străpungi acolo, încerci să-i străpungi carapacea și nu ajungi la inima lui. Să nu facem confuzie între partea pozitivă a racului și partea negativă a racului. Dacă tu ești o persoană blândă, dragă rac, și aici povestea asta ca și cum nu este și despre tine, da? Nu este o chestiune de a sta într-o relație destructivă sau lângă un partener destructiv. Aici avem zodia Gemeni, aici avem zodia Berbec, Leu, Săgetător, Vărsător și Rac. Acum nu știu dacă este vorba despre o relație rac-rac. E foarte complicată dacă nu sunt amândoi echilibrați, pentru că dacă stai lângă o persoană agitată, toxică sau controlatoare sau nu știu, așa, care egoistă sau egocentrică, atunci planul tău probabil ar fi să ieși din această relație doar pentru aceștia care vă regăsiți în această combinație sau, mă rog, în această, hai să spunem așa, variantă a etalării, da. Deci aici e doar o chestiune de alegere. Tu alegi dacă vrei să mai stai în relația asta toxică, lângă o persoană destructivă, care nu vrea să construiască alături de tine, când poți foarte bine să te protejezi și să îți găsești
pe altcineva cu care să construiești cu adevărat acea familie pe care tu ți-o dorești. Nu mai am altceva pentru voi. Da, nu am venit cu energie negativă astăzi, să știți. Pur și simplu am uitat data trecută. De fapt, nu mi-am dat seama că persoana asta care mi-a vorbit urât data anterioară era din zodia racului, da? Și n-am zis nimic la etalarea la etalarea lunară. Dar mie îmi place să transmit și în direct, ca să nu uite, să-și vadă un pic lungul nasului persoanele nesimțite. În fine, hai să vedem. Raci singuri. Și cred că am mai avut unul și pe TikTok care a fost nesimțit, tot la zodia racului. Ce să vezi, acești raci care pe pozitiv sunt sensibili, da? Hai să vedem. N-am nimic cu zodia racului, dragii mei. Credeți-mă că n-am nimic cu zodia racului. Dimpotrivă, eu am pe harta mea natală racul în zona muncii, deci aici ceea ce fac din inimă, fac dur, pentru că aia este energia racului, dar na, o fac din inimă. Hai să vedem racii singuri, ce se arată pentru voi, dragii mei, în luna august, din punct de vedere amoros, bineînțeles. Of, 2 de cupe, începem în forță, pregătiți-vă, justiția și lumea. Aici nu aș spune că există două variante, da. Pentru cei care credeți în destin, karmă și alte chestii de-astea spiritualiștești, putem să vorbim aici despre, pe o parte, prima variantă este, mai ales pentru cei care nu sunteți singuri în totalitate. Deci aici vorbim despre racii singuri, dar asta nu înseamnă că racul nu are o relație neoficială, da? Deci vorbim despre racii care nu stau împreună cu un partener de viață, dar au pe cineva sau cel puțin au avut și uite că în luna august se termină. Ceva se termină pentru unii dintre voi. Ori se termină o relație karmică, cu un suflet pereche. Eu le pun pe toate între ghilimele pentru că mie mi se par ireale acest gen de... nu mi se pare realist să vorbesc astfel, așa, cu suflet de pereche, cu karmă, cu... Eu am părerea mea despre suflete pereche, despre karmă, despre destin, despre soartă, despre noroc, despre ghinion, eu am o minte foarte peculiară, nu știu dacă există cuvântul peculiar în românește, dar nu le gândesc așa, eu gândesc altfel. Aici vorbim despre o perioadă karmică sau o relație cu cineva karmic pe care tu l-ai considerat sufletul tău pereche, se încheie definitiv. E ca și cum Dumnezeu, cu mila, s-a terminat, nu mă mai întorc nu mă mai uit înapoi cumva. Se încheie un ciclu karmic pentru unii dintre voi. A doua variantă este, apare în viața voastră o persoană pe care voi o veți simți ca fiind un suflet pe care îl cunoașteți. Poate fi vorba despre un contract karmic, din nou pun între ghilimele, ce să zic, poate fi ceva ce să vă facă în sfârșit să vă simțiți în totalitate împliniți. Poate fi vorba despre asta. Problemuța, între ghilimele, este că această persoană e posibil să mai aibă de rezolvat aici un divorț. E posibil să fie implicat într-o altă relație, să nu fie o persoană liberă și să trebuiască să-și rezolve întâi, să-și încheie socotelile, da, cu relația pe care o are sau să-și încheie anumite probleme, fie că sunt probleme de hârtii, documente, poate este de altă naționalitate, ce știu eu, nu poate să iasă din țară acum sau nu știu, e o chestiune de
numai în spaniolă mi iese. E o chestiune de hârtii, documente și de distanțe. E posibil să fii la distanță în acest moment, da, sau mă rog, în luna august, să cunoști persoana asta în această lună, dar să nu fie pe lângă tine, mă refer, da. Dar avem această conotație de persoană, na, karmică, dacă vrei, pentru tine. 5 de bâte, ok, turnul, foarte interesant și la voi. Și de nou avem imaginea judecătorului. Acum eu nu știu dacă pentru prima variantă este, cum am zis, ieșiți sau încheiați în totalitate un ciclu karmic cu o persoană pe care ați considerat-o sufletul vostru pereche. Nu este despre, ok, s-a încheiat totul și am pus pecetea, da, Dumnezeu cu mila, cum s-ar zice, sau la revedere, nu mai îmi trebuiești. Nu, pentru că încă există. Nu este o încheiere ușoară. Pentru unii dintre voi încă mai aveți apăsări sufletești, încă nu este curată vindecare, nu s-a produs deocamdată vindecare, este doar un soi de acceptare la nivel cognitiv, adică creierul tău în sfârșit a înțeles că e momentul să închei povestea respectivă, să accepti că nu mai e, chiar dacă încă ești agitat pe interior. Cognitiv ești, hai să spunem, ai înțeles. Mintea ta a acceptat, cu sufletul un pic mai complicat, dar încet, dragii mei, dați-vă timp, nu vă omorâți singuri, da? Între ghilimele din nou. Pentru cei din a doua variantă, am zis că această persoană vine cu un soi de, nu știu, așa, codiță, care trebuie să o rezolve, iar asta poate aduce, hai să spunem, nu știu dacă e vorba despre faptul că, dacă vorbim despre faptul că persoana asta încă nu e divorțată sau, mă rog, nu și-a încheiat toate socotelile, vor exista anumite piedici în această lună ca să, hai să zicem, să începeți relația oficial sau să fiți cu adevărat împreună fizic unul lângă celălalt. E doar o chestiune de, ok, nu ai de ales decât să accepti. Mai sunt niște chestii de rezolvat, nu ține de ea, probabil ține de lege, ține de, chiar dacă e vorba de acte, hârtii, documente sau dacă e vorba despre un divorț, nu ține doar de ea, ține și de un celălalt care celălalt trage către jarul lui, da? Trage jarul pe turta lui. Așadar, un soi de sfat aici ar fi: încercați să vă țineți în frâu, nervii pot fi întinși la maxim în această perioadă în legătură cu această situație, dar cumva e ca și cum vi se spune, nu vă rămâne altceva decât să acceptați ideea că nu ține doar de persoana asta sau nu ține doar de tine. Mai sunt implicate și alte persoane sau este implicată legea. Na. 9 de bâte, o altă carte de protecție, de neîncredere, 7 de spade, wow, și Marea Preoteasă. Ambelor variante, într-un fel sau altul, vi se cere înțelepciune, dragii mei. Ce avem la capătul cărților? 9 de spade. Stresul poate fi la cote maxime pentru race singuri în această perioadă, din cauza din cauza neîncrederii, neacceptării ideii că, da, că nu se poate rezolva, neacceptării ideii celor care trebuie să închidă ușa trecutului cu persoana aia, sufletul pereche, care, na, nu mai... Ideea este aici că vi se cere înțelepciune, ambelor variante, insist, pentru că există posibilitatea ca din cauza neîncrederii, practic, să sabotați acest deznodământ, aș spune, să se producă de fapt o ruptură între voi, adică e ca și cum să ziceți,
Nu mai stau, pentru cei din a doua variantă, de exemplu, nu mai stau să aștept că m-a tot mințit, că se desparte, că... Da, de ce? Și să rupeți relația definitiv cu turnul aici în mijlocul etalării și cu combinația asta mi se pare, sau mă inspiră să spun în momentul de față, că vorbim despre încheierea definitivă din cauza neîncrederii. Și din cauza, da, neîncrederea este că nu vom reuși. Nu vom reuși să ajungem să fim împreună. Acum, există o a treia variantă, acum că am văzut toate cărțile, poate exista a treia variantă care să aibă de văzut cu ce? Cu cea de-a doua variantă, adică apare cineva în viața voastră care nu este căsătorit sau există cineva cu care aveți, da, din nou, o altă interpretare. Există cineva de fapt în viața voastră care, cu care aveți o relație, este o afinitate între voi destul de mare, cu doiul de cupe, dar cealaltă persoană este căsătorită, deci voi cumva sunteți a treia roată la căruță. Există posibilitatea ca această persoană să asta este o interpretare aparte de varianta 2, da? Aparte. Asta e a treia variantă. Există posibilitatea ca această persoană să spună că relația este încheiată și că este hotărâtă să divorțeze, da, ca și cum vine și îți comunică în această lună că divorțul deja este pe rol sau se dă sentința de divorț în această lună. Însă există foarte mari încurcături sau există foarte mari contradicții între ceea ce spune și ceea ce se întâmplă de fapt. Ceea ce spune această persoană, ceea ce îți spune, da, este că sunt niște încurcături, neînțelegeri, nu prea ne înțelegem, nu știu la ce, nu știu, poate la împărțirea, la partaj mă refer, și că va ieși cumva așa șifonat din acest divorț, dar realitatea, turnul aduce lumină, justiția aduce adevăr. Realitatea este că ceva e cusut cu ață albă aici și tu ar trebui să vezi. Dar ar trebui să citești printre rânduri. De-aia spun că se cere înțelepciune. Nu știu dacă e vorba despre minciună neapărat, adică să te îmbărlige, să zică da, am pus actele de divorț, totul e pe rol, dar stai să vezi, da? Deci dacă după ce a zis am depus actele de divorț, sunt hotărâtă să divorțez, da? Aici este imaginea hotărârii, a acordului, hai să divorțăm, că nu se mai poate. Deci, dacă după ce ți-a spus această frază există o virgulă, tu ar trebui să fii înțelept și să vezi acea virgulă. Tu cunoști această persoană foarte bine, tu știi cine e. Știi cine e, știi cu ce se mănâncă, da? Ai nevoie să fii foarte, hai să spunem așa, coerent, înțelept și să fii
Atenție, cartea Lumea, pe lângă faptul că arată un ciclu care se închide sau na, așa, aici e vorba despre a fi individualist. Pune-te pe tine în centrul vieții tale, pentru că dacă îți folosești claritatea mentală, discernământul, înțelepciunea, vei vedea anumite virgule sau dedesubturi în această explicație pe care ți-o dă această persoană. Pentru că aici am această combinație, pe mine cel puțin, da, tarotul pe care eu îl cunosc și îl practic, este asta. Este vrăjală. Sau cel puțin ascunde niște lucruri. Lucruri pe care tu intuitiv le cunoști cumva. Poate fi o lună în care va trebui să nu stați așa să vă bateți capul sau să vă strofocați și să vă sufocați voi și să ziceți, aoleu, acum iar trebuie să stau, iar trebuie să aștept, iar trebuie să accept sau să aud ce îmi spune, iar mă dă peste cap, iar mă... Nu. Energia e una de bătăi de cap, dar aici eu aș spune că se cere înțelepciune, că știi cu cine ai de-a face, nu pot spune altceva. Imaginea de vrăjală există. Da. De minciună mă refer. Azi să fiu și o mai profesională sau profesionistă. Minciună, nu vrăjală. Da? Vrăjală e așa pe fată de cartier. Bun. Hai să vedem din punct de vedere financiar ce se arată pentru voi, dragi mei. Finanțele pentru raci în luna august. Forța. 5 de bâte. Justiția. Și aici avem o chestiune legală. Și aici avem o bătălie în instanță, poate pentru unii dintre voi. O bătălie care poate are nevoie de puțin autocontrol sau puțină putere. Ca și cum ți se cere să găsești în tine puterea să faci față unei situație legală cu care poate te zbați de ceva vreme. Ce să zic, dragii mei, încercați să fiți cât de puternici puteți. Nu știu dacă sunt anumite, nu știu, poate ai fost dată în judecată sau poate ai dată în judecată pe cineva. Nici măcar nu contează. Aici e vorba despre să vedem cine câștigă, dar nu este o bătălie din aia îngrozitoare. Deci nu e că ai un adversar cu care să te lupți și vezi, Doamne, tu să n-ai câștig de cauză sau să nu ai puterea să-l înfrunți, nu să-l învingi, atenție, da? Nu este un adversar desperiat, aș spune. Dacă era 5 de spade în loc de 5 de bâte, ziceam, da, ai grijă că acolo e ca o hiena, da? Dar 5 de bâte nu este un adversar din ăsta așa foarte terifiant. Acum, dacă nu e vorba despre instanță, încercați să vă autocontrolați în cazul în care vă sare muștarul la locul de muncă pe o chestie pe care voi credeți că este corectă sau justă sau care vi se pare că este incorrectă din partea celorlalți. Da, eu nu zic aici să nu existe competiție. Există competiție, fiți acolo, nu știu, intrați în competiție, aia este, trebuie să învățăm să fim competitivi dacă e vorba despre, nu știu, a avea câștig, dar trebuie să ne autocontrolăm și să fim corecți. Nu putem să călcăm pe cadavre, aici nu avem conotație de călcat pe cadavre, dar avem conotație de forță, ego și așa mai departe, care poate să ne arate un potențial pe care detronează cumva, dar e așa un soi de bătălie aiurea, aș spune. Nu cred că este o competiție corectă. Nu. Nu cred că
Nici măcar nu, de-aia spun autocontrol, nici măcar nu ar trebui să intrați în conflict cu niște colegi de muncă ca să le arătați că voi aveți dreptate. Nu, chiar nu ai, nu știu ce să zic. Eu asta simt să transmit. Judecata, justiția, judecata, 5 de monede, uite ce aduce. Deci aici aduce și aici se cere înțelepciune. Dragii mei, dacă vorbim despre chestii de justiție, că sunteți într-un conflict cu cineva și ajungeți la tribunal sau sunteți deja la tribunal cu aceste persoane sau cu această persoană, deznodământul nu este unul favorabil, aș spune. Dacă fiecare dintre cei implicați în această instanță, să zicem, da, în acest proces, dacă fiecare dintre cei implicați o țin pe a lor și nu există niciun soi de corectitudine, egalitate, să zicem, băi, dă-i cezarului ce al cezarului, ceea ce fac nu e corect sau ceea ce fiecare dintre cei implicați ar trebui să fie corect și să zică, băi, nu e ok să fac aia, nu e ok să fac alaltă, dar aici este un soi de o ținem pe a noastră, nu fie, e foarte, totul este foarte personal, s-a luat deja foarte personal. Deznodământul sau dacă vreți, verdictul va fi unul nefavorabil. Dar nu știu dacă e vorba despre doar pentru voi nefavorabil. Aici este pierdere. Pierdere poate fi pierdere pe ambele părți sau pe toate părțile, pentru că se așează aici sub acest 5 de bâte. Ori judecătorul o să vă pună așa pe toți la respect și o să vă dea o amendă usturătoare la fiecare dintre voi, ceva de genul pare că este. De aia se cere corectitudine, adevăr, sinceritate, înțelepciune, încredere, habar n-am. Credință am vrut să spun. Da, credință de genul nu pot să fac așa, nu mă lasă sufletul să fac așa, știu că nu e corect să fac așa, de-aia spun că e vorba despre adevăr, corectitudine, sinceritate. Dați-i cezarului ce al cezarului. Pentru că pierderile vor exista pe ambele părți. Cu cât mai mult o țineți fiecare dintre voi pe a voastră din ego, cu atât mai mult pierderile vor fi mai mari. Și dacă e nevoie, nu neapărat de un judecător care să dea un verdict și este aici o figură de autoritate, e posibil să aveți de pierdut toți. Ori vă dă șeful afară pe toți, vă zice, ia, nu mai am ce faci cu voi, că văd că sunteți tot timpul în conflict. Avem regele de monede, nebunul, da, deci aici unii dintre voi veți fi concediați. Sau, mă rog, acest grup de persoane, dacă vorbim despre un loc de muncă și avem regina de bâte. Tot din cauza, cauzele sunt cele care sunt. Pentru că poate conflictul dintre voi sau competiția la locul de muncă dintre voi aduce pierderi firmei. Și atunci șeful se pune foarte ferm și va spune, ia, fiecare pe drumul lui. Pot exista concedieri, da, nu pot spune altceva. Dacă e vorba despre acest proces, avem la capătul cărților Marele Preot, dacă vorbim despre un proces, nimeni nu se va alege cu nimic, aici avem numărul 0, va trebui fiecare dintre voi să vă lingeți rănile cumva și, na, probabil să învățați să fiți realiști, să învățați să fiți, dacă tot aveți de tot aveți când avem un conflict trebuie să fim realiști, nu trebuie să fim îngânfați și orgolioși și înfumurați, da? Deci aici există conștiință pentru unii dintre voi, sunteți foarte conștienți că nu ajungeți nicăieri, indiferent cât de mult v-ați încrâncena. Deci pe această linie avem această combinație. Oricât de mult v-ați încrâncena, știți că rezultatele vor fi nule. Da? Știți asta. Dar când este, așa cum am spus, ego-ul implicat,
Da, este un soi de lecție, aș spune, da, o lecție, o probă a vieții în care rezultatele pe care le veți avea vor să vă arate de fapt că nu sunteți o persoană înțeleaptă, nu sunteți o persoană care să cântărească și să zică, deci, insist, nu vorbesc despre toată lumea, da? Deci, hai să facem doar pentru cei care rezonați în această combinație, această talare. Nu sunteți persoanele care să dați cezarului ce al cezarului, nu. Pentru că atunci când intră ego-ul pe fir, sunteți foarte încrâncenați, foarte competitivi. Racul este o energie cardinală, deci aici nu vorbim despre niciun soi de blândețe. Și mai ales când e vorba despre bani, racul este unul dintre protagoniștii materialismului, așa că racul, dacă e vorba de bani, merge până în pânzele albe. Nu mai am altceva pentru voi. Încercați aici, din nou avem imaginea înțelepciunii, avem imaginea... atenție că pentru unii dintre voi, voi credeți că sunteți protejați, da? Voi sunteți cei care credeți că dețineți controlul. Nu, că poate aveți pile, relații. Și atenție, atenție mare, atenție mare, că ceva nu va fi așa cum credeți voi. Chiar dacă vi s-a, nu știu, poate avocatul, de exemplu, în cazul în care e vorba de un avocat sau șeful, v-a zis vouă personal, da, lasă, știu că ai dreptate, dar nu știu, habar n-am. Sau avocatul ți-a zis avem câștig de cauză. Lasă-mă să mă îndoiesc. Nu pot să spun altceva. Mare atenție! Nu există niciun soi de protecție sau niciun soi de verdict favorabil în ceea ce vă privește. Nu mai am altceva, dragii mei. De data asta a ieșit cea mai lungă etalare. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!